nu inaugurăm noi. Poate? Cred că nu inaugurăm noi. Dumneavoastră și dumneavoastră. Care e meritul nostru? Înainte de toate, o să vă prezent... Nu, și copiii. Înainte de toate, să vă prezent un pic în imagini filmul desfășurării taberei. De aici, de aici. Pornește de aici. Suntem noi când implementam proiectul și luptam pentru el. Am mers din școală în școală și am împărțit fluturaș cu adresa unde să ne boteze. Am fost așa, în locația taberei. Asta e undeva în drumul Săcele, nu? Săcele. Lângă Târgu de Mașină. Da, la Târgu de Mașină. În locația unde am fost pe un copil. Și, o locație de 400 pentru condiții, tot complexul. Aici sunt activitățile din tavăr, activități desfășurate atât în Brașov, la Parcul Aventura, cât și în complexul de la Târgu. Noi eram echipa roșie și acolo mai erau alături de noi încă două școli, echipa... A fost o echipă din Măgirești. Da, Zumzelei, cei care luptau pentru a-și crea o stupină și o echipă din Argeș. Aici tot suntem de activități în timpul etapele, activități educative, de dimineață până seara. Concursuri în fiecare seară. 6 zile, nu? 6 zile, 7 nopți. Am în fiecare seară nu câte un concurs, în fiecare seară câte o competiție. Andrei, da? 29-7, nu? Da. La sfârșitul lunii iulie. Aici este festivitatea de încheiere și sosirea acasă la Motoșeni, unde am fost așteptați de domnul primar și de domnul viceprimar. Acum este un complex de 5 stele care îl construiesc și va fi dat în folosință la noi acest complex. Sunt locații ale Petromului? Nu, nu, nu. Este un complex care a fost închiriat de Petrom pe toată perioada verii. Au fost mai multe serii care au participat la tabără. Doamna educatoare, în parte, mi-a putea da? La Andrei. Cred că, cum zice domnul președinte, cred că e bine un dumneavoastră și cu un Andrei să... Un Andrei și directorul... Totuși copiii au merit în... Domnul primar? Domnul Andrei? Fată, n-ați luat nicio fată, nu? Ștefania? O Andrei. Trece Andrei. Hai, Ștefania. Ceea ce e înăuntrul aici reprezintă parte din proiect care noi am proiectul a fost sumele au fost alocate pe anumite facem o casetă specială. Efectiv ce s-a cumpărat, noi am avut sumele date efectiv pentru așa ceva. Cineva a zis că poate e o tipografie de asta mare cu Și din partea asta mai ți-ai una și pui o mai tăiați și dați și două flori. Nu ne rămâne. Invită musafirii și celălalt coleg să vadă... N-ați predat cheia. Haideți, invitați. Da. Vrei cheia de la tipografie. Da. Tu ești primul. Haideți să... De fapt, copiii știu. În categoriile de buget am fost prevăzută achiziționarea unei multifuncționare. O multifuncțională care se poate să ne scoată atât coperțile care sunt de grosim mai, deci are un suport special pentru a scoate coperțile acolo. Și am scoate un număr cât mai mare de pagini. Am apelat la cei de la Colica care au dat și am găsit multifuncțională aceasta. Pentru ziar ne trebuia o multifuncțională care se poate scoate în sistem A3. Și am găsit un Epson, el stilul 200, o imprimantă color, au un număr de pagini ridicat pe care îl scot și randamentul este maxim. Avem
pornim, totul este legat la acest stabilizator de tensiuni, pentru ca să nu avem, probleme, oscilații. Aici este mașina de laminat, cea care țiplează și să putem pune, fotografii în afară, în spațiu exterior. Videoproiectorul, mașina de legat termic, cea care va face revista, fotorul revistei. Mașina de legat cu spine și cu ard. Sunt laptopurile la care copiii am ținut în special să fie laptopuri și să fie cât mai multe, să copiii să aibă acces la, a scrie, a învăța să tehnoredacteze, a învăța să, practic ei să facă articol, da, ei să-și facă, să-și redacteze articolul. Am luat o cameră video performantă, camera care, filmează colegul meu, domnul informatician, un aparat foto digital. Avem un reportofon care un reportofon pentru reporterii de teren, atunci când vor pleca pe teren să ia interviul și să așa, și materiale, care să ne fie suficiente, consumabile pentru a putea scoate revista vreme de un an de zile fără niciun niciun sprijin, să spunem, să ne putem finanța, autofinanța un an de zile. Consumabile în pixuri, materiale care să ne fie folosite la punătoriul la redactare revistei. Ăsta este bugetul pe categorii de buget, așa l-am avut prezentat celor de la Petrom, așa ni l-au aprobat. Fiecare aparatură este prevăzută detaliat în bugetul aprobat de ei. Asta este tipografia la care ei vor redacta revista. Și e un lucru esențial să vă arăt cum arată revista noastră. Asta este revista Școlii Clopoțel, numele care am reușit noi să le edităm până acum. O revistă în care erau prezentate diverse activități ale copiilor, picturi, desene. A fost până acum o revistă semestrială, o scoteam de două ori pe an. De acum noi o să încercăm să facem o revistă lunară. Da, asta, având aici tot ce ne trebuie, vom putea să o scoatem lunară. Și în proiect avem și un, să încercăm să scoatem săptămânal un ziar local. Un ziar cu anunțuri, cu... Da, în ajutorul cetățenilor, la Consiliul Local. Da, trebuie și administrația locală a pus în valoare, domnule, și județeană și... Deci ei la Fântânele, dacă nu știu să cine poți să mă ajute, cred că e la Fântânele asta. Da, da, da. La Fântânele, sigur. Nu? Da. La Fântânele. Da. Așa, numărul din februarie 2012. Când a fost la centru. Da, da. 2010. Noi sperăm să ne fie folositoare și să poată să-și dezvolte capacitățile de creație. Asta e cel mai important lucru. Prin asta ați făcut un pas important. Dezvoltarea capacităților de creație a celor care își doresc să facă și aveau Este aici, la noi, în mediul rural, este o problemă prin faptul că tinerii nu au efectiv unde merge pentru a-și petrece timpul liber. Și aici poate fi un fel de club al lor, un loc în care vin după școală și... Să sperăm că îi atragem. Până terminăm. Din partea... Nu, e o soluție pentru scurt timp. Da? Domnul primar mi-a ajutat și cu internetul. Problematica e că azi să atragem mai multe activități, nu numai aici. Da. Iar ziarul ăsta să fie cam, să aducem și plus și minusurile, să le, ca un fel de o revistă de asta care... Mai organizat și cu centru și ceva pe chestii ecologice și ceva pe... Adică, ne putem face diplome de la școală, ne putem face o mulțime de lucruri, invitații, o mulțime de lucruri care ne pot fi folositoare în interiorul școlii. Cărți de la mine aici? Da, da, da. Dar n-am unde acum undeva. Să le pun provizor aici, în zla, să-mi faceți... Da. Domnul senator? Da. Deci avem un... de la ziarul Adevărul din București, da, din colecția Adevărului. Avem un număr de foarte multe cărți la Buhuș depozitate undeva. Și ar fi bine să vă aduc și dumneavoastră o colecție. Când avem toate, da?
Aveți un microbuz? Da, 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 și da, da, până da. Da? Dar dacă o să mergeți sus, puteți să vă uitați puțin și la bibliotecă, și biblioteca e dotată chiar lângă sala de ședințe. Da, imediat cum trecem de momentele astea acum cu bugetul cu asta, îi dăm drumul, vine și Damian, cu bugetul la și o să... Eventual punem noi microbuzul, dacă da, e și da, mai mult. O să evaluăm un pic. Să vă asociați cu Colonești, unii mai... Unii vrem să mai... Podul Turcule, facem un transport. Și facem un transport. Da. Câți vreo 10.000 de exemplare. Da, e foarte bine. Da. Unde-i tu, felicitări? Mulțumesc frumos. Mulțumim. Mulțumim. Să nu... Păi, noi v-am mulțumit. Unde? Nu, la masă, nu. Da. Ce am zis? În 5 minute treceți pe la bibliotecă și... Trebuie să mă văd cu domnul președinte. Da. Ce spuneți? Nu mai ziceți. Treci, domnul președinte. Nu mai ziceți. Chiar nu pot, nu, am zis că... Dar măcar să vedeți biblioteca. Da. Măcar biblioteca. Da, biblioteca s-o vedeți. Da.